la un episod din Stumble Guys, oameni buni. Astăzi facem un nou episod de Stumble Guys, că n-am mai filmat de mult și nici că nu mai m-am jucat de mult tare. Și astăzi am zis să revin cu un nou episod, că de ce nu, și vreau să mai vă prezint ce am eu pe aici. Bun, am așa. Da, bun. Am o special aici. Aici am niște emoturi. Am niște... da, am inima. Așa. Apropo, vreau să-mi iau și pumnul, dar îl puteți lua gratis. Intrați aici. Dați aici. Și cu de-astea portocalii, vă puteți lua. Mi-am luat inima. Vreau să-mi iau pumnul după cu 150. Și cu astea poți să-i dai diferite upgrade. Uite, adică mi-au de asta. Trebuie să faci așa. Și gata, mi-am făcut așa. Bun. Aici am atâtea urme de pași. Și bun, nu mai stăm mult și nu uitați pe butonul ăsta de like, subscribe, clopoțel, ca să primiți toate notificările. Și oameni buni, îi dăm start. Dați like, dați subscribe să facem și 400 de abonați. Bun, hai să dăm start. Do, re, mi, fa, sol, io, si, do. Simt că un pic mai greu, nu știu ce are. Bun. Și ce o să ne pice în premieră? Și tum. Cine pică? Asta. Bun, hai să vedem. Bine, bun. Au. Dar nu... Se duce bine așa, dă mine pe care ceva cu mine, ești nebun la cap. Bun. Sperăm să ne calificăm, că nu prea ar fi bine să ne calificăm. Bun. Așa. Bă, ce boți sunt aici, am fost. Nu! Bun. Așa. Țanc. Dau și un taunt. Bun. Ce face plicul ăsta? Dă troll, cred că. Spune tocmai ultimul. Bă! Ești nebun? Cât sunt pompieri, what the fuck? Ce-a fost? Cât sunt pompieri, ești nebun la cap? Mam. Și cine pică? Asta, bun, hai să vedem. Hai să Haide. Oh, nu. Ia să încerc să-i dau emotul la băiatul ăsta. Hai, pleacă de aici. Uitați, bă, cât sunt dăși, ești nebun la cap. Bun, unul pus. Op. Ia mai duceți-vă voi. Opa. Oh! Yes. Băiatul ăsta a avut mare noroc. Ultimul. Am scădut-o cel acolo. Hai. La Shakedance. Și oare, mamă. Uite, bă, nu știu ce, doamne, iată, mă sunt atât de mulți. O băi, costumați, asta e nebun la cap. Și eu n-am vrut să în viața mea. Bun. Ce faci, băiatul? Ia, pisico. N-am putut să...
Oh, s-a dus. Ia tu încoa. Oh, au avut noroc, băi. Hai, 1v1 cu acest băiat, hai. Hai să vedem cât de bine știi tu, mă, să joci acest joc. Mai bun, scrieți în comentarii să câștig această rundă. Că trebuie, nu? Se poate să nu câștig. Că eu sunt regele. Bine, mă! Și ce era pe cale să mă duc? Era să mă duc pe tot. Bine, mă, aici dau emote că sunt șmecher. Bun. Așa, da, mă. Like și subscribe. Tabuia peste aici. Ia, ce luăm aici? O, una, hai, ce să luăm? O luăm pe asta. Gata. Bun. Și mai dăm un stack, că de ce nu? Trebuie să mai jucăm. Lo. 30, 31, 32. Bun! Poate vă întrebați că am special și legendare. De ce joc cu acest rechin? Păi că îmi place la nebunie. Efectiv e cel mai tare skin pe mine. Bine, nu cel mai tare, dar îmi place mult. Îmi place mult de acest rechin. Oh, hai să vedem. Dumta. Și, haide. Hai, bun. Ia, încerc să fac schema. Da. Nu-mi iesă. Frate, și de câte ori am încercat tot. Pe locul 2. Bun, hai că m-am întors. Bun. Și tum. Uite asta. Unde, de unde are skin-ul ăsta? Stai, mamă. Bun. M-am calificat. Mamă, cât de bot să fii să rămâi tocmai acolo. Băi, ești nebun. Nu știu. În fine, haideți. Continuăm să jucăm acest joc minunat. Nu mai m-am jucat de jumătate de an. Hai să vedem cum o trecem. Hop. Stați, bă, nu mai mă împinge, sunteți nebun la cap. Bun. Hai. Nu mă întreceți voi pe mine că eu sunt numărul 1. Locul 1, sunt mereu pe locul 1. Nu dau un pas înapoi și nu cad pe locul 2. Ce faceți, băieți? Nu! Mi-a dat bomba. Apa. Ce era efectiv? Bun, haideți. Mamă, ce gata să mă duc aici? Bine, ce faci, băiatul? Totul bine? Sperăm să ne calificăm aici. Că chiar ar fi bine. Asta e... Bă, ce să... What the fuck? Ce-a fost asta? Bă, cât de în urmă m-a dat, ești nebun la cap? Hai ce nu... Doamne, asta mă... Nervant de joc.
Dar nu știu cum de nu s-a calificat niciunul, ești nebun? Uite, bă, ce prost sunt! What the hell? Inervant tare, nu știu, doamne, cum se întâmplă. Da, s-a dus. Mai mă calific eu când mă fac pope, ești nebun la cap. Nu mai am ce să fac. Uite la că îmi dă toate bombele, dinamitele, viața. Bun. Din păcate nu mai m-am calificat. Și chiar vreau să mă calific, adică poate luăm a doua coroană. Haide, haide, haide. Dau aici direct, că nu mai interesează. Dacă am murit, ce sens mai are? Nu? Hai să vedem aici, să vedem, să vedem. Bun. Luăm de aici așa. Bun. Mi-a dat reclamă și bun, cam acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să butonul de like, să dați clopoțel. Eu am fost Alin. Pa, bă!